Chipul Tău. Iată, pentru a ne afla și noi cu inima curată înaintea Bunului Dumnezeu la celebrarea jertfei sfinte din această a 15-a duminică din timpul de peste an, acum la început ne recunoaștem păcatele și greșelile noastre, spunând: mărturisesc lui Dumnezeu. Din vina mea, din vina mea, din verea mare vina mea, de aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine, la Domnul Dumnezeul nostru, să aibă milă de noi atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică.
Dumnezeule, Tu le arăți celor rătăciți lumina adevărului, ca să se poată întoarce pe calea Ta. Dă-le tuturor acelora care poartă numele de creștin tăria de a înlătura tot ceea ce se împotrivește acestui nume și de a îndeplini ceea ce îi corespunde, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. Ploaia face pământul să rodească. Citire din cartea profetului Isaia. Așa vorbește Domnul. Așa cum ploaia și zăpada coboară din ceruri și nu se întorc acolo fără să ude pământul și să-l facă să rodească, să încolțească și să dea sămânță semănătorului și pâine celui care mănâncă, la fel va fi cuvântul meu care a ieșit din gura mea, nu se va întoarce la mine în mod zadarnic, fără ca să facă ceea ce îmi place și să aibă succesul pentru care l-am trimis. Cuvântul Domnului. Mulțumim Lui Dumnezeu! Doamne, binecuvântează pământul ca să aducă roade bogate. Ei, nu de bunăvoie, ci din cauza aceluia
care a supus-o cu speranța că și ea, creația, va fi eliberată din sclavia stricăciunii, spre libertatea gloriei fiilor lui Dumnezeu. De fapt, noi știm că toată creația suspină și suferă durerile unei nașteri până în timpul de acum, dar nu numai ea, ci și noi, cei care avem ca prim dar al lui Dumnezeu Duhul, și noi suspinăm în noi înșine, așteptând înfierea și răscumpărarea trupului nostru. Cuvântul Domnului. S-a adunat lângă el o mulțime atât de mare, încât el s-a urcat să se așeze în barcă și toată mulțimea stătea pe țărm, iar el le spunea multe în parabole. Iată, semănătorul a ieșit să semene și în timp ce semăna, o parte a căzut de-a lungul drumului, venind păsările cerului au mâncat-o. O altă parte a căzut pe loc pietros, unde nu avea mult pământ, și îndată a răsărit pentru că nu avea pământ adânc, iar când soarele a răsărit, s-a veștejit și pentru că nu avea rădăcină s-a uscat. O altă parte a căzut între spini, spinii crescând au înăbușit-o, iar alta a căzut în pământ bun și a dat rod. Care 100, care 60, care 30. Cine are urechi să asculte. Apropiindu-se, discipolii i-au spus, de ce le vorbește în parabole? Iar el, răspunzând, le-a zis, vouă v-a fost dat să cunoașteți misterele împărăției cerurilor, dar acelora nu le-a fost dat, căci celui care are se va da și îi va prisosi, iar celui care nu are se va lua și ceea ce are. De aceea le vorbesc în parabole, pentru ca văzând să nu vadă și auzind să nu audă, nici să nu înțeleagă, și să se împlinească profeția lui Isaia care spune, de ascultat veți asculta, dar nu veți înțelege, și de privit veți privi, dar nu veți vedea. Căci inima acestui popor a devenit insensibilă, urechile lor cu greu au avut, iar ochii și-au închis, ca nu cumva să vadă cu ochii și să audă cu urechile, să înțeleagă cu inima și să se întoarcă, iar eu să-i vindec. Însă, fericiți sunt ochii voștri pentru că văd și urechile voastre pentru că aud.
Adevăr vă spun, mulți profeți și drepți au dorit să vadă ceea ce vedeți și n-au văzut, și să audă ceea ce auzit și n-au auzit. Așadar, ascultați parabola semănătorului. Oricine ascultă cuvântul împărăției și nu-l înțelege, vine cel rău și risipește ceea ce a fost semănat în inima lui. Acesta este ce s-a semănat de-a lungul drumului. Ce a fost semănat pe loc pietros este cel care ascultă cuvântul și îl primește îndată cu bucurie, dar nu are rădăcini în sine, este de scurtă durată. Când vine o încercare sau o persecuție din cauza cuvântului, imediat se scandalizează. Ce a fost semănat între spini este cel care ascultă cuvântul, dar grija acestei lumi și pofta amăgitoare a bogăției înnăbușă cuvântul și rămâne fără rod. Iar ce a fost semănat în pământ bun este acela care ascultă cuvântul și îl înțelege. Acesta aduce rod și face care 100, care 60, care 30. Cuvântul Domnului. Lăudat să fie Iisus Hristos! Iată, iubiți frați și surori, în Domnul, în timp ce ne bucurăm cumva de căldura soarelui din aceste zile de vară, avem parte și de o căldură deosebită a cuvântului lui Dumnezeu, pe care, căldură pe care o primim în inimile noastre ori de câte ori, participând la jertfa sfântă, ascultăm acest cuvânt al Domnului. Și acest cuvânt astăzi ne încălzește cumva într-o formă deosebită, pentru că, iată, am avut ocazia să ascultăm această minunată parabolă a semănătorului. Vă mărturisesc că, de mic copil fiind, m-au fascinat parabolele lui Iisus. Nu întotdeauna înțelegeam ceea ce ele voiau să ne transmită, însă exista mereu o fascinație despre modul în care Iisus le povestea oamenilor aceste pilde, uneori mai misterioase, alteori mai ușor de înțeles. Parabolele din Evanghelia după Sfântul Evanghelist Matei ne vor însoți încă 3 duminici în această perioadă și vom fi cumva ghidați pe o temă foarte dragă lui Iisus, și anume tema împărăției lui Dumnezeu, împărăției cerurilor. Sigur, pilda de astăzi nu ne vorbește în mod direct despre împărăția cerurilor, ci ne vorbește despre ceva ce este legat de împărăția cerurilor, și anume despre cuvântul împărăției. Mai exact, anunțul acestei împărății pe care îl face Iisus Hristos prima dată atunci când începe misiunea sa. Ne amintim ceea ce spune El: convertiți-vă, pentru că s-a apropiat împărăția cerurilor. Ce este această împărăție a cerurilor, o vom vedea mai bine în duminicile următoare, dar deja de astăzi, ascultând această parabolă a lui Iisus, înțelegem un lucru fundamental, și anume faptul că eficacitatea împărăției, eficacitatea cuvântului lui Dumnezeu, nu depinde în primul rând de capacitatea noastră, de dorința noastră de a primi cuvântul. Cuvântul împărăției, care de fapt este cuvântul lui Dumnezeu întrupat în persoana lui Iisus Hristos, este eficace tocmai pentru că este un cuvânt al lui Dumnezeu și nu un cuvânt al oamenilor. Și așa cum am auzit că ne spune profetul Isaia în prima lectură de astăzi, acest cuvânt nu se va întoarce la Dumnezeu fără a avea efect, fără a avea succesul pe care Dumnezeu și-l dorește. Probabil că după ascultarea acestei lungi parabole a lui Iisus,
Nu ar mai fi trebuit să fac neapărat o predică, pentru că, după cum ați auzit, Iisus Hristos însuși este acela care explică parabola. Doresc însă să privim la un alt aspect al cuvintelor Domnului, și anume aspectul eficacității cuvântului lui Dumnezeu, deoarece de cele mai multe ori când ascultăm această pildă a semănătorului, concluziile pe care le tragem sunt cumva mai mult de ordine morală, adică ne concentrăm pe răspunsul nostru la cuvântul lui Dumnezeu și de aici și acele întrebări pe care ni le punem de ce anume, ce fel de pământ suntem, ce fel de sol roditor sau nu cu spini pe marginea drumului, în ce mod primim noi cuvântul lui Dumnezeu. Însă, dacă eficacitatea acestui cuvânt al lui Dumnezeu ar depinde doar de modul în care noi primim acest cuvânt, de modul în care noi ne trăim viața, de modul dacă suntem sau nu un sol fertil sau încercând să fim mereu un sol mai bun, atunci, sincer să fiu, lucrurile nu ar merge foarte bine, însă cuvântul împărăției, cuvântul lui Dumnezeu, iată, este eficient în sine, este eficient indiferent de solul pe care îl găsește, atât de mult încât, iată, prinde rădăcină peste tot. Semănătorul, cum am auzit, aruncă sămânța peste tot, o risipește, o aruncă chiar și acolo unde pământul nu este bine pregătit, unde terenul nu este arat, unde terenul poate este de fapt un drum și nu se teme semănătorul pentru că știe că în cele din urmă acea semânță va aduce rod. Și aceasta pentru că vom vedea acest lucru și în duminicile următoare, împărăția lui Dumnezeu pe care ne-o vestește Iisus este mai mult decât un grup de mic de aleși, este mai mult decât o comunitate, mai mult decât o parohie, am putea spune, este chiar mai mult decât însăși biserica. Împărăția lui Dumnezeu, iată, este și acel teren de la marginea drumului, acel teren marginal, de periferie, acel teren plin de pietre și de spini, dar totuși teren capabil să producă rod acolo unde sămânța întâlnește un pământ fertil. Vedem un lucru interesant, că semănătorul nu alege terenul, nu hotărăște el care teren este bun și care este rău, care e terenul de la care poți aștepta ceva și terenul de la care poți să îți pierzi timpul. Terenul bun, iată, se descoperă după semănat, nu înainte. Și într-adevăr și pentru noi, ce frumos ar fi dacă cu toții am înțelege acest lucru și nu ar mai fi nevoie să împărțim lumea în diferite categorii, având mereu datoria de a semăna cuvântul lui Dumnezeu pretutindeni. În același timp, învățăm astăzi, iată, din cuvântul Domnului, să fim mereu receptivi, să primim cuvântul lui Dumnezeu în viața noastră și pentru aceasta, desigur, avem nevoie de o inimă umilă și simplă. Nu trebuie să ne facem atât de mult griji despre ce fel de teren este inima noastră într-un moment sau altul, ci mai degrabă să fim mereu pregătiți să culegem acele roade ale cuvântului lui Dumnezeu, care cu siguranță atunci când este semănat, obține întotdeauna acele roade pe care Dumnezeu le dorește. Amin. Lăudați să fie Iisus Hristos! Iar acum împreună ne mărturisim credința noastră spunând: cred într-unul Dumnezeu, Tatăl omului, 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 Tatăl omului,
Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a potimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer. Șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică. Mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Să-i cerem acum Tatălui în rugăciunea noastră, să ascultăm și să primim cuvântul Său și să facem din El normă în alegerile vieții zilnice. Ne rugăm spunând, Cuvântul Tău, Doamne, să fie lumină pentru pașii noștri. Cuvântul Tău, Doamne, să fie lumină pentru pașii noștri. Pentru ca Sfânta Biserica lui Dumnezeu să facă să răsune mesajul de mântuire pentru toți oamenii și în toate părțile pământului, să ne rugăm. Cuvântul Tău, Doamne, să fie lumină pentru pașii noștri. Pentru ca Duhul Sfânt să facă eficace cuvintele și mărturia vieții misionarilor, să ne rugăm, Cuvântul Tău, Doamne, să fie lumină pentru pașii noștri, pentru ca aprofundarea Cuvântului lui Dumnezeu să ajute bisericile să afle unitatea pentru care Hristos s-a rugat și s-a dăruit, să ne rugăm, Cuvântul Tău, Doamne, să fie lumină pentru pașii noștri. Pentru ca membrii comunității noastre să primească și să transmită și celorlalți cuvântul lui Dumnezeu, să ne rugăm. Cuvântul Tău, Doamne, să fie lumină. Părinte Sfânt, dăruiește-ne nouă care participăm la această sfântă liturghie să mărturisim prin viața noastră cuvântul pe care l-am primit prin credință, prin Hristos, Domnul nostru. Să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Privește, Doamne, la darurile bisericii care se roagă și dăruiește-le credincioșilor care le vor primi harul de a crește necontenit în sfințenie, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi.
veșnic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aduce mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic, veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Tu i-ai iubit așa de mult pe oameni, încât L-ai trimis pe Fiul Tău ca mântuitor al nostru. El a devenit asemenea nouă în toate, în afară de păcat, pentru ca noi să devenim asemenea Lui, iar Tu să poți afla în noi ceea ce iubeai în El. Prin neascultarea noastră am încălcat legământul încheiat cu Tine, dar Tu L-ai reînnoit prin ascultarea Fiului Tău. De aceea, Doamne, cu toți îngerii și sfinții, preamărim lucrarea iubirii Tale, cântând cu bucurie. Și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să îi se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, Te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor Săi, zicând, luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor Săi, zicând, luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Moartea Ta o vestim, Doamne, și învierea Ta o mărturisim. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă.
Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului tău, harul ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, cu fericitul Ieremia și cu toți ființii prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și episcopul nostru Iosif, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce-i la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni, pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cele rău. Mântuiește-ne, Te rugăm, Doamne, de toate relele, și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că, ajutați de milostivirea Ta, să fim pururea liberă de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Căci a Ta este împărăția și puterea. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă. Nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuie și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi.
iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va întâmpla Iisus. Trupul lui Hristos. Să crească în noi harul răscumpărării prin Hristos Domnul nostru. Amin. Aș vrea să mulțumesc, iată, celor de la Apolonia TV care au venit aici în mijlocul comunității noastre pentru a filma această sfântă liturghie și astfel a reda, a da mai departe cuvântul lui Dumnezeu pe care noi îl celebrăm în fiecare duminică. Bineînțeles, mulțumirile mele se adresează tuturor dumneavoastră celor prezenți pentru prezență și pentru rugăciune. Domnul să fie cu voi! Binecuvânteze atotputernicul și milostivul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Liturgia s-a sfârșit, să mergem și să trăim în pace. Amin.